gol, până la urmă a reușit să o învingă pe Turismo Gurele, dar a avut atunci o prestație mai puțin reușită. Mangea însă l-a ținut pe teren tot timpul. Excelentă pasa lui Forteș pentru Nicușor Bancu. Bancu, e gol pentru Universitatea Creva, minutul 5. Să fim modest, să nu ne dăm specialiști, dar anticipăm. Da, e clar că lui Bancu îi convine mult mai mulți erori. Da, să notăm însă și pasa excelentă pe care i-a dat-o portughezul Carlos Forteș. Iată, fără preluare, l-a simțit, nu este offside, evident, scos în lateral de Ghiță și de Denoyer. Excelent, a ridicat privirea, exact ce se cere pentru un om de bandă ofensiv. A avut tot timpul, s-a uitat și la colegii săi în dreapta, s-a uitat și la Cojocaru și a găsit până la urmă decizia înțeleaptă de a șuta pe colțul lung pentru primul gol al acestui meci. Primul gol, sperăm noi, dacă am avut 4 când a jucat CFR Cluj, de ce să nu rămânem optimiști și în această seară? Nici Banc, nici Bărbuț, așa, nu sunt foarte buni în duelurile aeriene. Mă rog, Ciclodeu, dacă nu e în duel cu Benzar, așa cum s-a întâmplat cu FCSB, un șut în blocaj al lui Mateiu ar trebui să fie corner. Tușa. Da, Mateiu parcă a așteptat prea mult până când s-a decis să șuteze, nu ne ajută foarte. Acum Ghinion, într-un moment bun al carierei, s-a accidentat, Drăguș pleacă acum din poziție regulamentară, Denis Drăguș trage pe lângă poartă. E prima mare ocazie a celor de la Viitorul. Mingea, nu poți să dai vina pe gazon, dezamăgit evident și Denis Drăguș, care a plecat din poziție regulamentară. Iarăși Chelic își ceartă unul dintre cu echipier. Uite diferența, apropo de calitate, cât de remarcabil s-a dat gol. A ripostat și Vitorul Constanța cu o situație la fel de uriașă, ratată însă de Denis Drăguș. Excelentă pasa, balonul lateral, poate veni centrarea. Bărbuț din prima, dar intervine excelent Valentin Cojocaru. Bărbuț n-a avut foarte multă forță, dar mingea prinde gazonul, se ducea spre colțul lung. Bun reflexul lui Cojocaru. Da, aici putem vorbi de simț de anticipație, pentru că Valentin Cojocaru plecase deja pe colțul lung, imediat cu mingea se ducea pe piciorul stâng al lui Bărbuț. Așteaptă și primește Denis Drăguș de la Ianis Hagi. E lent însă Denis Drăguș, își face loc pentru centrare, vine mingea pe bara a doua, corner, calcan a trimis către poartă. Iară s-a făcut diferența la această fază, vine, i-a venit pe frunte, a încercat să plaseze balonul pe poarta lui Pliaceli, dar dacă îl așeza lui Vână, mai mult ca sigur, avea un șut în forță, titular în meciurile echipei antrenate de Cosmin Contra. Deocamdată însă, atent, Ianis Hagi încearcă să dea direct pe poartă, Pliaceli respectă. Boboc a făcut preluare și ar fi vrut să continue cu șut la poartă, numai că mingea a sărit destul de sus, undeva în zona gâtului, a fost nevoit să mai facă o atingere. Da, dacă dădea un pic calculat pe intensitatea, nu a fost una extraordinară. Și ar veni și jucătorul Craiovei, încă o dată Vitorul Constanța s-a retras în propria jumătate de teren. Excelent călcâiul lui Martin, scoate imediat Cicâldău, șutul lui Bărbuț și nu norocea, n-are șansă pentru că Boboc e mai bine plasat. Acolo, Poltenii, totul a plecat de la pasa cu călcâiul pe care a dat lui Ivan Martici. Da, ce înseamnă o strălucire într-o astfel de fază. De acolo, practic, defensiva Viitorului Constanța s-a descompus și a venit șutul formidabil al lui Bărbuzant, așa, adică e simpatic. Iată, îl pierde pe Drăguș aici, Aca, Drăguș, pentru un voleu care vine, gol! Marcat de Liesuri în minutul 77. Rivaldinho, uite, vezi ce înseamnă să profiți de momentul potrivit. Rivaldinho nu l-a mai așteptat pe fundașul stânga, pe Denoyer, a bătut repede în spatele lui Aca. Ivorianul n-a reușit să-l blocheze pe Drăguș. Frumoasă execuția lui Liesuri, cu latul printre picioarele lui Bancu. Nimic de făcut pentru Piliaceni. Extrem de elegantă, dar din nou... Excelentă pasa însă, vine și centrarea, Doncor aproape de gol, mingea însă, scoasă în spate pentru Nuno Rocea. Jocul continuă. Are mare încredere Mangea în Doncor, dar Doncor nu răsplătește încrederea antrenorului. Da, poate va reuși totuși să ne ofere și un dribling. Aici chiar îl atinsesc.
Și acum, în loc să continue, totuși, nu foarte complicat, nu trebuia să dea o pasă foarte complicată, a preferat să mai facă o atingere, să vedem aici, o minge trimisă pentru Nuno Rocea, blocat foarte bine Nuno Rocea și a doua oară de Cojocaru, după ce în prima fază a fost blocat de Țiru. Lasă impresia că poate forța victoria. Da, până la urmă să nu uităm că cele două echipe vor juca destul de repede la nivelul ligii. Întâi aici este dubla ocazie ratată, irosită de Nuno Rocea. Universitatea Craiova va juca tot aici pe Ion Oblomenco împotriva campioanei CFR Versailles. Da, n-a fost foarte inspirat Țiru, Rivaldiniu, acum Rivaldiniu, un careu, gol! Viitorul dă lovitura la Craiova, minutul 89, Rivaldiniu o aduce pe Viitorul în avantaj. A dat gol la Pitești cu Hermannstadt, pleacă din poziție regulamentară Rivaldiniu. Superbă exact. Pasa lui Ianis Hagi în zona centrală, am tot vorbit de la începutul meciului. Dar Rivaldiniu totuși trebuie să-și recupereze tricoul pentru că l-ar putea ține amintire. Poate că acest gol aduce calificarea Viitorului Constanța în finala Cupei României, deși se va mai juca și manșa retur, dar pe teren propriu. Foarte bun exteriorul, destul de înghesuit șutul lui Rivaldiniu, dar e un ce care lovește în spate și iată-l accelerând pe francezul Iesuri, 3 contra 3, vine pasa pentru Denis Drăguș, Acai în fața lui. Doncor s-a retras la sprijin, excelent driblingul, șutul lui Rivaldiniu, blocat până la urmă. Achelici, victoria trofeului, aproape de eliminare, mai însă returul de la finalul lui aprilie. Ce frumos a trecut aici Denis Drăguș de Ștefan Aca la ultima ocazie a meciului. Banc, minutul 5, Uri, minutul 77 și Rivaldiniu, minutul 8.